Astăzi poți să-ți faci cumpărăturile până mai târziu, chiar dacă la tine în oraș sunt restricții din cauza ratei de infectare. Autoritățile au făcut o excepție ca să te poți pregăti pentru florii. Așadar, magazinele și piețele rămân deschise până la ora 20. Petronela Axinte, editor corespondent al Evnews, are mai multe informații. Petronela, s-a prelungit și programul până la care putem să ne deplasăm liber, fără adeverință sau alte documente? Bineînțeles, și asta ca să ai timp să te întorci acasă de la cumpărături, așadar uite că restricțiile de circulație intră în vigoare la ora 21 și nu la ora 20, așa cum este în prezent, însă numai astăzi și în vinerea mare, ca să-ți poți face cumpărăturile pentru florii și pentru Paște, dar să știi că polițiștii au anunțat că vor intensifica verificările în piețe și în magazine, ca să vadă dacă se respectă regulile de distanțare. Și pentru că și vremea, uite, este tot mai frumoasă, oamenii legii au anunțat că vor face controale și în zonele de picnic. Spune-mi cum stăm cu cifrele COVID-19, ce zone mai sunt în scenariul roșu, dacă mai sunt? Mai sunt în scenariul roșu doar București, Ilfov și Cluj. Doar aici mai avem o rată de infectare de peste 4 cazuri la 1000 de locuitori și să știi că tot aici au fost depistate în ultimele 24 de ore și cele mai multe persoane nou infectate cu COVID-19. În acest interval au fost confirmate la nivel național 2523 de cazuri noi și 170 de decese și de asemenea să știi că a scăzut și numărul pacienților COVID internați în spitale. În acest moment, în unitățile de profil, mai sunt 10.901 pacienți COVID, dintre care 1.391 sunt la terapie intensivă.